Bă, numai la taxi, ia uite-mă, spre... Haideți. Unde vrei să vă duc? Rămâine. La școală? La gară mai bine. Da. Așa. Aici, hai. Pe mijloc. Uai, Zi frig? Nu, e cald. bine. Păi stai că dau și eu. Așa. Așa. Băgăm manele. Așa. Așa. La gară vă duc. La gară. Așteptăm. La unde vă duceți voi? Noi merem la Mare, la Costinești? Merem la mare cu trenul. După Târgoviște. Porniți motorul. Motorul. Stăm. Na. Aveți radio? Na. Nu. Nu? Da. Un pic mai rapid, că în 5 minute trebuie să pleacă trenul, știi, da. Dar nu mai am client să aibă eu, că nu știu de ce nu am. Ce zice? De la ajunge rapid. Ce zice să faceți schimb de locuri? Că eu conduc mai rapid. Vrei? Hai. Hai, revenim înapoi. Faceți schimb de locuri. Oh, da. Singură mașină. Hai mă, că să fac bani. Eu la volan. Nu. Cheia. Unde e cheia? Au. Hai, da, du-te. A spus că mergem la gară, așa-i?